Sunt aici împreună cu doamna Lenuța și cu domnul Costică. Sunt două persoane surdomute. Au o poveste de viață deosebită. O să vă spun într-un mod deosebit despre doamna Lenuța. După cum ați observat, nu are ambele picioare. Într-una din zile, mergând cu soțul ei să cumpere de mâncare, au căzut câțiva bănuți pe linia de tren. Femeia aceasta s-a aplicat să ia bănuții de acolo, neauzind, a venit trenul, i-a tăiat picioarele. În momentul acela era însărcinată în 6 luni cu copilul pe care îl are. De atunci, situația ei, viața ei s-a schimbat, a fost părăsită de soț, locuiește într-o casă, așa după cum o vedeți. Sunt condiții inumane, practic. Are nevoie de ajutorul lui Dumnezeu. Ceea ce m-a uimit foarte mult la mama aceasta, în condițiile date, fără picioare, soțul o părăsită, a ales să-și crească copilul, a ales să îl poarte în continuare în școală, să muncească pentru el și asta e un lucru lăudabil. Cum ați reușit să-l creșteți pe Alex în situația asta? Cum ai crescut pe Alex? Cum ai crescut pe Alex? Mama trebuie. Fără Da. picioare. A fost foarte greu. Foarte greu. Trăgea nu știu săraca și zbiera și vineam și luam copilul și mai îl dulceam, îl schimbam, îl dădeam să mănânce, mai l-aduceam înapoi. Plângea cu el în brațe de multe ori. Dumneavoastră sunteți vecină, da? Da. Probabil că ați fost un ajutor pentru el. Am fost că mie mi-a fost întotdeauna milă. La așa ceva, un caz de ăsta, suflet să ai, să nu, sau ce știu eu, și un câine, dacă îl vezi că îi cu mâini și ți milă. Mie mi-a fost foarte milă și am ajutat atât de multe ori. Pentru că o mamă în halul ăsta, vă dați seama. După ce s-a născut copilul, la o săptămână a plecat bărbatul de la ea, că cum a fost ea în spital, aici singur nu a stat, încă nici nu a fost adus acasă din spital. Pe când ea încă era în spital, soțul o părăsise. Da. Și când a venit acasă cu copilașul, practic pe soț nu l-a mai găsit. Care a fost reacția în sat când s-a întâmplat asemenea tragedie? Deci la toată lumea a fost milă, dar cu asta au rămas. Vineau, mai aduceau de mâncare, de o farfurie de mâncare, ceva pe împărți la copil. Mai ajuta așa prin sat, care avea milă de ea, dar știți cum e, o dată, de două ori. Și apoi uită oamenii. Doamna Lenuța, vă apreciez foarte mult pentru că chiar dacă ați trecut prin situația asta, l-ați crescut pe Alex. Multe mame nu fac ceea ce ați făcut dumneavoastră. Unele mame își abandonează copiii. Dumneavoastră l-ați crescut așa fără picioare. Să știți că sunteți un exemplu pentru mine și pentru multe mame din România. Probabil că Dumnezeu a văzut greul prin care ați trecut și modul cum l-ați crescut pe Alex și cât v-ați bătut pentru el. Și eu cred că Dumnezeu a văzut asta și vrea să vă facă bine. V-ar prinde bine să aveți o locuință? Cât de mult vă doriți? Cât vă doriți? Întrebați-o, vă rog, ea crede că Dumnezeu o poate ajuta să construiască o căsuță? Tu crezi în Dumnezeu că poate să-ți facă o casă? Da. V-am spus câteva cuvinte despre doamna Lenuța. Acum o să vă spun câteva cuvinte despre domnul Costică. Ei doi sunt frați de trup. Ce m-a impresionat la domnul Costică că îmi spun vecinii, spun oamenii din sat că merge la muncă așa în situația asta. Nu știu
Imaginați-vă un pic dumneavoastră să n-auzi, să nu poți să vorbești și totuși să mergi să muncești. Sunt alții care sunt perfect sănătoși și stau acasă și îți leneși, poate. Dar omul ăsta încearcă să muncească. Asta a fost o dovadă în plus că merită ajutați. Doamna Lenuța și domnul Costică, noi am venit aici la dumneavoastră cu gânduri frumoase. Dumnezeu ne-a trimis la dumneavoastră pentru că noi vrem să vă facem o casă. O casă în care să locuiți ca niște oameni normali, cu toate condițiile și prin asta să-L vedeți pe Dumnezeu. Vă bucurați? Da. Îmi dați voie să vă îmbrățișez? Mă bucur eu că nu m-au vecină. Mă bucur că o să știu că o să ai o căsuță mai bună și un trai mai bun. V-ați dorit asta pentru ei? Da. Mi-am dorit foarte mult. Așa nu. Că de-abia să le ajut, dar nici eu nu pot. Că și noi trăim din social, din zi, cum mergem la lucru. Deci că o fac curent de mâncare sau cu altceva, asta îi puteam prefera, dar altceva nu. Deci, eu mă bucur din tot sufletul pentru lucrul acesta. Eu nu am cuvinte, nu știu să vorbesc de emoții. Cred că eu am emoții în locul ei. Atât de rău mă bucur eu. Te bucuri? Da. Mai am o surpriză pentru tine. Despre tot. Mai am o surpriză. Vreau să-ți aduc un cărucior foarte frumos. Un cărucior așa cu buton ca să poți să mergi singură, să nu te mai împingă nimeni. Uite. Îți dorești un cărucior frumos? Da. Data viitoare când vin, cât de repede, îți aduc un cărucior frumos, da? Și apoi începem să facem căsuța. Crezi că vin să fac căsuța aici? Crezi? E foarte bine, tot timpul mi-a fost de ei. Tot timpul din ce am avut, Domnul mă știe, am ajutat, tot timpul am fost. Dacă i-am adus lemne, i-am adus mâncare, am fost aproape. Chiar și haine i-am dat să îmbrece. Vei milă de ei. Da. Da. Dumneavoastră sunteți vecină sau localnică? Vecine, acolo stau. Ați văzut probabil multe momente grele prin care au trecut femeia asta. Vă amintiți care a fost cel mai greu moment care l-ați văzut dumneavoastră, cu ochii dumneavoastră Când îndrepte? eu plouat în casă și n-avea lemne și îngheța acolo de frig. Și eu aveam lemne și i-am adus eu. Și n-am știut cum să o duc la mine în casă să se încălzească. Ați găsit-o înghețată de frig. Acolo stătea lângă sobă și ea fuma. Nu-i mergea fumul pe țeavă. N-avea nici lemne, că n-avea nici țeavă acolo afară. Scoasă. Ăla a fost cel mai greu moment pentru dumneavoastră. Da, și mi-a părut foarte rău când am văzut-o că îngheța de frig. Am dus-o cu căruțul ăla, avea un căruț mai rău, nu ăsta, care se îndoiau roțele. Și am luat-o și am dus-o până la mine, era un nămul. Și de-abia am cărat-o și n-am putut cu căruțul. Am luat-o în brațe și am dus-o în casă la mine, ca să o încălzesc. Dragilor, ați văzut povestea acestor două persoane. Cu ajutorul lui Dumnezeu ne propunem să facem 2 camere și o băiță, în care persoanele astea două să locuiască. Pentru ei e o minune asta. Pentru noi ne-am născut sănătoși, cu viață,
Dumnezeu ne-a binecuvântat. Poate nu mi se pare un lucru mare, dar pentru ei e o minune asta. Să aibă unde să-și facă baie, să aibă unde să-și plece capul, să aibă toate condițiile necesare în care să trăiască, având în vedere că viața lor până aici a fost atât de grea. Noi nu reușim singuri, așa cum spune fiecare dată, dar Dumnezeul nostru e un Dumnezeu al minunilor. Amin. Și credem că ne va ajuta și în cel mai scurt timp putem să stăm lângă o casă construită. Dumnezeu să ne ajută. Amin. Toate acestea am văzut, familia asta foarte necăjită. Dânsa o trăit cum o trăit așa. Veneam des aici, în locul acesta, să mă uit la ei, să văd că ce le mai trebuie. Am fost cu fratele Caloi, ne-am uitat la căsuță și el dormea aici, în căsuța asta. El, Costică, trăia dincoace în cămăruța asta și ea dincoace. Sunt conducător de adunare și cred că cu ajutorul Domnului, cu ajutorul lui Dumnezeu, vom putea să realizăm multe lucruri care ei n-au putut să vadă, nici să trăiască. Dar credem în Dumnezeu. Că Dumnezeu ne va ajuta ca să putem să construim o căsuță cu 2 camere, cu o băiță, dacă ne ajută tata, ca să aibă un trai mai bun. Să trăiască ca oameni. Dumnezeu să ne ajută. Liniște. Multă liniște. O liniște tulburătoare. Asta este lumea în care trăiesc acești oameni. Ei fac parte din cei 24.000 de români ce au deficiențe de auz și parcă asta nu este de ajuns. Mama a rămas și fără picioare în urma accidentului și fără soț. A rămas doar cu un copil pe care în aceste condiții l-a crescut până acum, 17 ani. A rămas cu oamenii care s-au perindat pe acolo și au spus, mi-e milă, și doar atât. Iar când toți trec pe lângă tine și te privesc cu milă fără să se facă nimic, nu-ți rămâne decât Dumnezeu. Provocarea pe care o lansăm este să arătăm că mila lui Dumnezeu trece la fapte, că Dumnezeu aude până și bătăile inimii și gândul și gemetele și suspinul. Donează și tu pentru casa acestei familii, ca împreună să le putem oferi o casă mai bună.